De la începutul anului, tot mai multe persoane supraponderale din municipiul Zalău solicită sprijinul pompierilor militari pentru a fi transportate la spital pentru îngrijiri medicale. Și la acest sfârșit de săptămână, pompierii au intervenit pentru o persoană din cartierul Porolisum. Detașamentul de pompieri a fost solicitat să intervină ieri seară pentru a ajuta la transportarea unei persoane supraponderale din municipiul Zalău. Pompierii militari, ajuns la fața locului, au ajutat la transportarea unei persoane supraponderale în vârstă de 56 de ani, care avea nevoie de îngrijiri medicale spre ambulanță.